domnilor rectori, domnilor profesori, stimați colegi, doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru invitația de a vă adresa o conferință înăuntru unor festivități atât de impozante cum sunt cele legate de aniversarea Universității dumneavoastră. Îmi cer scuze față de cei care stau în picioare, am să încerc să fiu scurt, pentru că știu că la un moment dat ideile nu fac față la exerciții fizice abundente, deși nu e ușor, fiindcă am ales un subiect complicat. Un subiect cu care sunt prost plasat în general. Vreau să vorbesc despre parabolele lui Iisus. Un subiect pe care dacă îl abordez, unii reprezentanți ai bisericii socotesc că mă amestec unde nu fierbe oala. Și că, în general, e preferabil să rămân în domeniul meu profan, pentru că teologia e profesiunea altora. Pe de altă parte, unii intelectuali tineri socotesc că campez într-o tematică depășită, învechită, care nu mai are niciun fel de actualitate. Sunt cu atât mai intimidat de acest punct de vedere, cu cât tocmai în momentul ăsta actualitatea fierbe. Parlamentul votează o moțiune de cenzură sau nu o votează și m-am întrebat câți o să aleagă să stea în fața televizorului să vadă rezultatul și câți o să vină totuși să discutăm împreună despre parabole. Sunt flatat că ați ales această variantă, vă asigur că nu pierdeți nimic. Toată lumea știe că Iisus vorbește adeseori în parabole, în pilde, se spune de obicei în limbajul nostru bisericesc. Adică în povestioare. Asta e un fel de raportat la adevăr foarte aparte, care se cultivă mai ales în Orient. În Europa, când întreb ceva, de obicei răspunsul e o construcție logică. Apare cineva priceput, cu studii superioare, care spune, uite cum stau lucrurile. Și urmează o demonstrație. Când întrebi un ins din extrem Orient, să zicem, de obicei el spune, zice, hai să spun o poveste. Și urmează o poveste care uneori e mai lămuritoare decât orice argument. Asta e alt subiect, ce diferență este între narațiune și argumentație. Nu ne ocupăm de el astăzi. Dar a vorbi în parabole, adică în pilde, în povești, era un obicei pe vremea lui Iisus foarte răspândit. Întâi în mediul iudaic, în care făcea parte, există parabole în Vechiul Testament, există culegeri de parabole rabinice și înainte și mai ales după Iisus, dar se foloseau parabolele și în literatura greacă și în literatura latină, există texte de teoria parabolei în Aristotel, la Quintilian. Era, să zic, un procedeu didactic și retoric la îndemână. E curios că, în ciuda faptului că era un procedeu foarte la îndemână, discipolii lui Iisus, la un moment dat, în toate evangheliile sinoptice, îl întreabă, dar de fapt de ce ne vorbești în parabole? Ca și cum era un lucru aparte, ca și cum nu asta se întâmpla de obicei. E o întrebare curioasă, într-adevăr, și s-au găsit imediat critici de text, filologi, savanți, care să spună, e așa de curioasă întrebarea asta, probabil că e adăugată mai târziu. O să mai revin la tema asta. Uneori, filologii, pe care eu îi admir foarte mult, fără ei nu se poate, când dau un text greu de situat, preferă să se îndoiască de text decât de propria lor abilitate hermeneutică și e cazul de față. Spun imediat, asta trebuie să fie ceva, o interpolare, un adaos. Ori l-au pus evangheliștii de la ei ca să-i dea ocazia lui Iisus să se explice, ori l-a adăugat biserica primelor secole ca să explice ce e cu parabola și așa mai departe. Faptul că Iisus spune această, este întrebat de ucenici, lucrul ăsta. Dar întrebarea e cum e.
foarte ciudat e răspunsul lui Iisus. Și pe baza răspunsului lui voi încerca să schițez rapid în fața dumneavoastră un fel de analitică a receptivității. O să vedeți la ce mă refer. Iisus are un răspuns, aș spune, direct smintitor, năucitor în orice caz. Vă dau varianta de la Marcu, oricare din ele sună la fel. El le-a zis, vouă vă este dat să cunoașteți tainele Împărăției lui Dumnezeu, dar celor din afară, toate li se fac în parabole, ca privind să privească și să nu vadă, și auzind să audă și să nu înțeleagă, ca nu cumva să-și revină și să li se ierte. Rezultă că pentru Iisus, din acest răspuns, care se reia în aceiași termeni și la Luca și mai amănunțit la Matei, cu o diferență pe care o să o remarc, rezultă că pentru el lumea se împărțea în două. Erau cei de lângă el, ucenicii, prietenii, adepții și restul lumii, care nu trebuia să înțeleagă, care nu trebuia să se mântuiască și pentru care vorbește încifrat ca ei să rămână ignoranți până la capăt. Trebuie să recunoașteți că pentru imaginea pe care o avem noi despre predicația cristică, e un răspuns tare. S-au găsit exegezi care se spune un scandal teologic. Nu seamănă Iisus, nu seamănă Evanghelie. Sunt cel puțin 3 argumente pentru că răspunsul ăsta este greu de acceptat în mod direct. Întâi, prin acest răspuns, Iisus răstoarnă folosirea curentă a parabolei. Parabola, de câte ori e folosită în lumea veche, fie ea iudaică sau greco-latină, e un procedeu care să simplifice, să lămurească, să ilustreze un pasaj dificil. Nu? Dacă am un text greu, vine un rabin sau un maestru socratic și spune, uite, ca să înțelegi, am să spun povestioara următoare și ai să vezi că lucrurile sunt mai simple decât crezi. Ori Iisus pune lucrurile cu capul în jos, el spune exact invers. Spune, am să vă spun o poveste și dacă cumva credeți că ați înțeles ceva, din poveste o să leasă că n-ați înțeles nimic. S-a vorbit de socratismul lui Iisus, apropo de asta, fiindcă el pare să folosească parabola nu ca să lămurească, nu ca să simplifice, ci dimpotrivă, ca să adumbrească nițel, ca să stopeze, să blocheze accesul. Ceea ce este uimitor. Nu seamănă foarte mult a Iisus. Și asta e al doilea argument pentru care răspunsul e ciudat. Pentru că Iisus, în toată biografia lui relatată în Evanghelie, se înțelege foarte bine cu masele, cu cei mulți. Tot ce face, tot ce vindecă, tot ce spune, este într-un dialog neîntrerupt cu mulțimile, care la rândul lor sunt fascinate de prezența lui. Deci e foarte greu să imaginezi un om care duce după el toată biografia lui, mase largi de oameni din tot teritoriul învecinat, vine cu discriminări atât de drastice. Ni se spune în toate Evangheliile că oriunde se ducea să aduna lume multă, că se călcau în picioare ca să vină lângă el, că cu tare bolnav a trebuit să fie introdus la el până acoperiș, o spart acoperișul, că altfel n-ajungeau să-l aducă în fața lui ca să-l vindece. Că uneori n-apucau ucenicii și el nici să mănânce din cauza aglomerației. Prin urmare, mulțimea e mereu acolo. Dacă el nu are intenția să comunice cu ei, dacă el nu are intenția să le spună nimic clar, ba dimpotrivă vrea să le stopeze accesul la mesajul lui, de ce acest dialog e totuși așa de viu? Dar mai mult, în Marcu există următorul pasaj. Și mulțimile s-au adunat iarăși la el și el iarăși le învăța după cum era obiceiul. Adică ăsta era obiceiul lui, îi învăța, nu-i dezvăța, nu-i ținea la distanță. E absurd, spune un exeget englez.
nu se înțelege ce vorbește în parabole dacă vrea să le comunice ceva. Mai e un argument, un al treilea, pentru care acest răspuns al lui Iisus e ciudat. Cine sunt cei din afară? Cum pot fi ei identificați? Când se vorbește de ceilalți, se spune că sunt cei 12, plus câțiva care mai erau în jur. Se înțelege că toți ceilalți sunt din afară. Dar lucrurile se complică pentru că anumite lucruri Iisus nu le spune nici măcar celor 12. Luați grămadă. Le spune numai unora din cei 12. De exemplu, în capitolul 13 din Evanghelia după Marcu, aflăm că anumite taine legate de venirea finală a Fiului Omului se spun doar lui Petru, Iacob, Ioan și Andrei. Ăștia patru. L-au întrebat, spune textul, numai ei între ei. La schimbarea la față, martorii pe care îi alege Iisus sunt doar 3. Petru, Iacob și Ioan. Ce să înțelegi? Ceilalți sunt în afară? Că deci chiar între cei 12 sunt unii mai în afară și unii mai înăuntru? Dar mai mult, răspunsul lui Iisus spune eu le vorbesc lor din afară în parabole că ei nu înțeleg. Ori sunt multe pasaje în Evanghelie în care, spre disperarea lui Iisus, ăia care nu înțeleg sunt ucenici. Le spune de multe ori exasperat, iar n-ați înțeles. Păi dacă n-ați înțeles asta, cum o să înțelegeți ailaltă? Aveți inimile împietrite. Asta le spune ucenicii, ăia care înțeleg spre deosebire de cei din afară. Mai rău, sunt momente când după o parabolă, ăia din afară, respectiv dușmanii lui Iisus, înțeleg mai bine despre ce e vorba decât ucenicii. Există parabola lucrătorilor nevrednici ai viei, pe care el o spune în fața unui public divers, și farizeii și potrivnicii lui Iisus își dau seama că de ei e vorba în parabola aia. Ceea ce ucenicii nu înțeleg rapid. Prin urmare, lucrurile sunt foarte complicate, de vreme ce Iisus răstoarnă sensul termenului și folosirea curentă a parabolei prin răspunsul lui. Iisus pare să aibă un spirit discriminatoriu necreștinesc, îmi vine să spun, față de o cantitate umană cu care altfel e în relații foarte bune și, în plus, cei dinăuntru care chipurile înțeleg, adeseori nu înțeleg, iar cei din afară înțeleg. Concluzia filologilor, ca să revin la această temă, textul e fals. Textul e fals. Nu e în regulă. E o greșeală aici. Cineva l-a adăugat, cineva l-a modificat, poate o greșeală de traducere și să ajunge atunci la o dezbatere foarte interesantă, altfel, filologică, pe care o rezum rapid, fiindcă nu la ea vreau să mă opresc. Ideea le vorbesc în parabole ca să nu înțeleagă, e introdusă în grecește pentru o conjuncție, hina, care e o conjuncție finală, care introduce o finală, o propoziție finală. Fac cutare ca să nu. Ori această conjuncție, acest hina, pune o problemă, într-adevăr. De ce să aibă Iisus intenția explicită ca ea să nu priceapă? Încercări de soluție. S-a căutat cu competență, cu hărnicie, în alte texte, în Apocalipsă, în autori necreștini, dar din aceeași epocă. S-a găsit la Epictet, s-a găsit la Ioan Gură de Aur mai târziu, s-a găsit o folosire a lui hina, a acestei conjuncții finale, cu sens cauzal. Și atunci lucrurile par rezolvate. Va să zică, de fapt, trebuie tradus nu ca să nu înțeleagă, ci pentru că nu înțeleg. Și fiindcă nu înțeleg, le vorbesc în parabole. Asta îmblânzește puțin situațiunea. Și e o ipoteză sprijinită și de faptul că în versiunea Matei a răspunsului nu mai apare hina, care e o conjuncție finală, cum vă spun, apare hoti, care e o conjuncție cauzală. Vă le vorbesc în parabole că ei nu înțeleg, pentru că ei nu înțeleg. Și așa mai departe. Ba mai mult,
mai e un cuvânt care introduce ideea la fel de scandaloasă, ca nu cumva înțelegând să se mântuie. E un cuvânt grecesc acolo care poate fi tradus și cu dacă nu cumva, în loc de ca nu cumva. Și anume atunci s-ar traduce, le vorbesc în parabole, fiindcă ei nu înțeleg, dacă nu cumva se vor mântui și vor înțelege. Toată această dezbatere ca să vă arăt ce probleme filologice, istorice, doctrinare pune acest pasaj. Și acum am obligația să vă dau și interpretarea mea. Și interpretarea mea este un capitol de analitică a receptivității. Înainte să încep, trebuie să vă spun însă un lucru. Chiar dacă poziția mea e criticabilă, eu sunt înclinat să iau textul sacru, indiferent care ar fi el, Coran, Evanghelie, Upanishade și așa mai departe, drept stabil. Eu iau în serios textul sacru și consider că asta înseamnă să respecti intenția lui, canonicitatea lui și statutul lui în mii de ani de tradiție. Eu nu mă grăbesc să spun aici ceva nu e în regulă, aici cred că e altfel, aici e o scăpare și așa mai departe. Plec de la principiu că ce scrie acolo, aia e. Înțelegi ce scrie acolo? Bine. Nu încerca să remodelezi materia textului ca să se potrivească cu dinții tăi de lapte, cu inteligența ta modernă, cu reflexele tale mentale. Se poate face asta, e calea ușoară. Prefer să iau textul drept ceea ce este. Bun. Acum, spuneam că Iisus în răspunsul ăsta are un aer necreștinesc aproape, exclude pe unii. El mai e necreștinesc în câteva episoade. Vă reamintesc un pasaj pe care îl știți cu toții, pasajul din Matei, capitolul 7, cu mărgăritarele date la porci. El spune explicit acolo, nu dați cele sfinte câinilor și nu dați mărgăritarele la porci. Cu alte cuvinte, iarăși o idee de discriminare. Nu dai orice oricui. Trebuie ca între cel care dă și cel care primește să fie o adecvare, să fie un dialog prealabil acceptat. Altfel, lucrurile se irosesc. Aș spune cu un aforism că ceea ce vrea să spună Iisus cu acest răspuns într-o primă etapă este că El e acolo pentru toți, dar nu pentru oricine. E virtual pentru toată lumea, dar, în fapt, are nevoie de un interlocutor, de o reacție, de o receptivitate anumită, de un ecou, de o disponibilitate. Aici nu e vorba, cum s-a spus în anumite interpretări, de inițiat și neinițiat. Iisus aici pune bazele ezoterismului creștin. Eu vă spun lucruri care sunt pentru inițiați într-un fel și pentru neinițiați. Nu. E vorba de disponibili și indisponibili. Și viu aici, mai concret, la problema pe care vreau să vă dezvolt în următoarele momente. Iisus are de comunicat ceva, are un mesaj. Comunicarea asta presupune dialog. Noi astăzi am ajuns să avem un fel de mistică a dialogului. E politically corect să spunem totul se rezolvă prin dialog. Dialogul e sfânt. Orice problemă, orice criză se poate rezolva dacă se stă de vorbă. Dialog. Totul e dialog. Toleranță, deschidere, dialog și așa mai departe. Această mitologie a dialogului, care are unele ei îndreptățiri, nu trebuie totuși idolatrizată. Dialogul nu e posibil în orice condiții. Și noi în România astăzi ar trebui să știm bine asta. Dialogul are nevoie de un anumit tip de situație ca să se nască în mod legitim și ca să se desfășoare în mod coerent. Nu poți dialoga cu un zic. Nu poți dialoga cu o închidere. Dialogul înseamnă, dimpotrivă, disponibilitate, deschidere. Închiderea este exterioară ideii de dialog. Sunt multe situații, dacă am avea timp să facem o analiză a dialogului în general, în care dialogul nu e posibil. De exemplu, dialogul nu e posibil între doi interlocutori care au convingeri de beton.
care au convingeri ferme și sunt sigur că convingerile lor sunt adevărate. Doi oameni care au convingeri opuse ferme, n-are rost să dialogueze. Nu pot dialoga. Dacă Monica Tatoiu crede că ea s-a vindecat de cancer mâncând polen, nu o să o convingă niciun medic că lucrul ăsta nu se poate declara în mod definitiv și invers. Dacă un doctor crede că să mănânci polen e inutil, nu o să fie scos din asta. Și dacă îi pui față în față, o să urle unul la altul, dar nu o să dialogueze niciodată. Am dat exemplu cel mai la îndemână. Pot da și exemple mai înalte în viața noastră. Deci aici avem o situație tipică în care dialogul nu este posibil și nu e păcat să-l începe. O altă situație, și e situația pe care cred că o are în minte Iisus, este situația în care ălălalt nu are niciun chef să stea de vorbă cu tine. Adică nu poți să te duci peste om și să îi bagi pe gât dialogul cu tine și mesajul tău și ce ai tu de spus. Dacă el nu vrea, nu-l interesează. Nu poți să dai răspunsuri cuiva care nu are nicio întrebare. Și mai ales care nu are întrebările tale. Din punctul ăsta de vedere, orice idee de prozelitism, dialoguri infinite între credincioși și atei, în care credincioșii aduc argumente și ateii ar trebui să cedeze, sunt pierdere de vreme. Un ateu cinstit nu poate fi convertit prin dialog și un teolog tenace nu poate converti prin dialog pe nimeni. În cel mai bun caz obține un accept politicos, bine, mai vorbim. În cel mai rău caz, îi se întoarce spatele. Iisus, cu răspunsul lui, spune un lucru foarte limpede. Eu nu intru peste libertatea nimănui. Eu nu intru peste cei care sunt în afara întrebării. Lucrul ăsta e valabil nu numai în religie. În general, nu poți avea contact cu domenii în care n-ai întrebări. Cineva care nu are întrebări în plan metafizic nu e interesat de niciun fel de un discurs metafizic. Oricât de interesant și de articulat și de vital ar fi acel discurs. Aici nu e vorba de dispreț sau de aroganță sau de elitism. E vorba de adecvări. E vorba de adecvări. Trebuie să existe în celălalt o fisură. Ceva care pe unde se încapă dialogul și comunicarea. Ori Iisus spune limpede, eu nu sunt un predicator soft, unul care vine și ia în brațe toată umanitatea și convertește totul la doctrina mea. Eu îmi spun cântecul meu și cine e înăuntru o să-l perceapă, cine nu e înăuntru, cine e în afară, o să-l asculte, nu o să-l înțeleagă, nu vreau să rup aceste ziduri. Acum, puneți-vă, dacă nu vi se pare complicat, în situația lui Iisus. El vorbește în general la foarte multă lume. El când vorbește, sunt cazuri când vorbește doar ucenicilor lui, sunt chestii domestice între ei. Dar sunt și multe cazuri în care el vorbește în fața unui public enorm, în care sunt ucenici, în care sunt dușmani, în care sunt indiferenți, în care sunt țăcăriți, în care sunt proști, în care sunt euforici. Euforici, dacă mă întrebați repede ce sunt ei, o să spun că sunt unii care sunt în afară și cred că sunt înăuntru. Asta este definiția euforică. Are de-a face cu o diversitate umană extraordinară. Extraordinară. Și atunci, el trebuie să producă un discurs, fiindcă nu poate să vorbească pe grupe. El vorbește la toată lumea odată. Trebuie să găsească un procedeu, un dispozitiv, care să provoace în fiecare categorie, care să fie auzit de toată lumea, unul pentru toți, dar care să provoace în fiecare secțiune a publicului o reacție adecvată.
pe aia care sunt disponibili să-i atragă și mai mult, pe aia care sunt indisponibili ori să-i provoace și să le deschidă un gust pentru problemă, ori să-i lase în pace, pe nehotărâți să încerce să-i decidă, pe proști să-i lase în prostia lor, pe euforici să-i potolească, pe nesimțiți să îi evite, dar toate astea cu un singur tip de discurs. Și lui s-a părut că formula optimă pentru a ataca această diversitate de audiență e parabola. Fiindcă parabola e o poveste care pe unii lasă rece, pe unul le creează o iluminare, ca parabolele zen, de exemplu, sau ca coanurile zen, pe alții îi lasă nedumeriți și le aruncă pe gânduri, pe alții îi lasă indiferenți. Și fiecare din reacțiile astea sunt posibile înăuntru comunicării parabolei. Parabola e un dispozitiv paradoxal care în același timp spune și nu spune, provoacă și lasă indiferent, maschează și dezvăluie, comunică și nu comunică. E o invenție extraordinară. Și ca să manevrezi un asemenea dispozitiv, trebuie să ai oarecare talente și cel mai bine este să fii chiar Fiul lui Dumnezeu, fiindcă atunci chestia asta e garantată. Adică cei din afară sunt o categorie difuză de înși. Acum, trebuie spus, Sfântul Augustin o spune la un moment dat, chestia asta, unii care sunt în afară și unii care sunt înăuntru, nu sunt două categorii de oameni. E același om care la început e în afară. Sunt două etape ale vieții spirituale. Orice căutare spirituală începe printr-un statut de exterioritate, ești în afară, începi să cauți și încet intri. Deci orice căutare e un parcurs și parcursul ăsta unește un punct exterior al înțelegerii tale cu unul de interioritate. Dar a fi în afară, a fi exterior, este până la urmă o condiție umană generală. Când Iisus spune cei din afară, ne putem ușor imagina că El se referă în general la toți oamenii. Fiindcă ucenicii sunt 12. Și hai să zicem că mai au în jur câțiva, e o mână de oameni. Dar toți ceilalți sunt în afară. Noi toți suntem în afară. Și ca să ieșim din perimetru strict teologic, o să invoc rapid un termen tipic al filozofiei lui Heidegger, care este geworfenheit, a fi aruncat. Heidegger spune că tipic pentru situația omului în lume este că el se trezește aruncat în lume. Cum începe viața noastră? Printr-o expulzare în afara comodului, nutritivului, protectorului, pântec matern. Prima experiență de lume și de viața omului este să se trezească în afară. Și trebuie să facă ceva cu situația asta. Nu n-a cerut-o el, spune Heidegger, e o situație în care te trezești, nu știi de ce, nu te-a întrebat nimeni, nu știi încotro, dar asta este, ești brusc în afară. A fi pe lume înseamnă a fi din afară. Și omului din afară, adică omului generic, li se adresează mesajul parabolelor. Lumea este în afară. Și dacă rămâi în afară, dacă starea de a fi exterior devine starea ta obișnuită de viață, nu e în regulă. Căutarea începe cu efortul de a găsi un reper interior, de a te instala în acest afară cu o identitate, fiindcă lumea care este exterioară are tendința să te
reducă la exterioritatea ei, spune Heidegger. Lumea te anonimizează, îți ia portretul, te face să te topești în ea. Și atunci trebuie să faci ceva, ori să-ți găsești o identitate înăuntru ei, ori să te rearunci în afara ei, dar de data asta pentru o opțiune spirituală, călugărul de pildă, sau omul care e angajat spiritual în orice altă religie decât creștinismul, e cineva care declară exterioritatea lumii ca fiindu-i exterioară. Și recade într-o anumită formă de interioritate. Parabola e un procedeu folosit de Iisus ca să-i arunce pe cei din afară înăuntru. Parabola e un dispozitiv de aruncare înăuntru a căutătorului. De altfel, cuvântul parabolă, etimologic vorbind, e legat de cuvântul a arunca. Parabalein înseamnă a arunca două lucruri, unul lângă altul, a le pune alături. Din punct de vedere religios, sunt trei feluri de păcat, s-a putut spune. Există păcatul act, nu omor pe cineva. Există păcatul patimă, când ești lacom, de exemplu. Jean sais quelque chose. Și există păcatul stare. Nu că faci ceva, nu că ești posedat de un viciu, dar ești prost așezat. Și anume ești așezat în afară. În limbajul curent se spune de multe ori despre câte cineva. Dar lasă, e în afară, degeaba încerci. A fi în afară înseamnă, aș rezuma acum, a nu avea întrebări. Nici legat de tine, de identitatea ta, nici legat de lumea ta. Trăiești totul ca pe ceva care vine peste tine, care nu e legat de tine, care ți se întâmplă și așa cum ai intrat în această întâmplare, așa și ieși. În creștinism, ideea asta heideggeriană a aruncării în lume capătă și o conotație negativă. La Heidegger nu există această conotație. Heidegger spune că așa e situația. Așa suntem noi oameni. Ne trezim afară. În creștinism, cum bine știți, aruncat în afară e dramatic, pentru că înseamnă izgonirea din rai. Ce este izgonirea din rai? Omul e aruncat în afară. În afara grădinii originare, în afara protecției tatălui, în afara inocenței lui originare, e aruncat în afară. Și starea omului căzut e starea omului care e mereu în afară. Și are de parcurs un drum invers ca să reajungă într-un fel sau altul înăuntru. Dacă nu-l parcurge, spun textele evanghelice, e aruncat în întunericul cel mai din afară. Există un superlativ al aruncării. Acum, lucru interesant este că Iisus, despre care se spune că este Dumnezeu întrupat, devenit om, ar trebui, în mod normal, fiindcă ăsta e un proiect al lui de destin, să îndeplinească toate condițiile ființei în care s-a întrupat. Să vadă cum e să ai corp, cum e să ai probleme fizice, cum este să suferi, să te doară. Există o carte foarte simpatică a unui englez de la Cambridge, s-a tradus și în românește, scrisorile unui diavol mic către superiorul lui. Și autorul se cheamă C.S. Lewis. Și acolo superiorul, diavolul cu experiență, îi spune să știi care e problema noastră? Dușmanul, contextul ăsta este Iisus, are un avantaj pe care nu-l avem. A avut ideea incredibilă să se facă om. Din cauza asta știe cum funcționează dihania asta. Noi nu știm cum funcționează. Noi n-am trecut până etapa asta. Iisus trebuie să treacă și el până etapa asta. Asta ar însemna că ar trebui să facă și el experiența exteriorității. Cum ajunge Dumnezeu în condiția de om întrupat să trăiască și experiența exteriorității. Ori lucrul ăsta se întâmplă. Și anume, în Marcu, când ni se povestește cum Iisus a fost ispitit în pustie, dus de demoni în pustiu și pus la încercare, cuvântul
folosit ca să ni se spune că Iisus a fost dus să fie ispitit în pustie, este următorul. Duhul l-a aruncat în pustie. Ecbalei. E un cuvânt în familia parabolei. Zic că Iisus s-a trezit și El pentru un moment în condiția exteriorității. A fost aruncat. Și în felul ăsta a înțeles cum e să fie aruncat în afară. Mai e un moment când el trăiește experiența aruncării în afară, a exteriorității lui față de propria lui natură, e când e frică de moarte. Și când spune, alo, de ce mai părăsi? În clipa aia Iisus e exterior propriei lui naturi, ca să poată să fie până la capăt, să consume până la capăt experiența întrupării, respectiv a umanității. Adică, cu toate lucrurile astea în minte, avem de înțeles că parabola e soluția pe care o găsește Iisus pentru a obține o receptivitate nuanțată. Într-un anumit sens, este și o specie a discursului apofatic. Discursul apofatic e un discurs inventat de teologia orientală, dar care există și în Occident, după care Dumnezeu, fiind o ființă cu totul indeterminabilă în limbajul curent, e mai bine să spui ce nu este decât ce este. Și teologia apofatică definește pe Dumnezeu în nuuri succesive. La fel, parabola definește un mesaj, un adevăr, spunând pe jumătate anumit, nespunând tot. Dând numai un impuls, o pornire, o orientare vagă pe care o percep sau nu. Adică, pe scurt, același text, aceeași parabolă este, pentru unii, un punct de plecare, un stimulant, pentru alții o provocare, pentru alții o piedică, nu înțeleg nimic și fac un pas înapoi, pentru alții o indicație, pe scurt, un obiect ambigu, echivoc, gândit să fie echivoc, ca să poată să se adreseze celor din afară, fără să-i smintească, uneia din afară, unui somnambul, dacă îl trezești brusc, îi pui viața în pericol. Unui om care îi pui brusc o lumină acută în ochi, îl orbești. Parabola nu vrea nici asta. Parabola vrea să satureze toate formele posibile de comunicare și ar fi pentru știința comunicării o temă de cercetat. Cum să obține un tip de discurs, un obiect retoric, care să împuște 300 de iepuri odată, nu 2. Parabola trebuie să funcționeze asupra auditorului, cum se spune în alte texte din Evanghelie, cum vine ploaia și peste cei buni, și peste cei răi, și peste păcătoși, și peste vrednici, fără discriminare. Bineînțeles că parabola nu este, și să spunem în mod expres asta în texte, nu este un limbaj definitiv. Parabola e deocamdată modul în care Iisus înțelege să vorbească câtă vreme este pe lume, în momentul respectiv, în contextul respectiv. El le spune de câteva ori discipolilor, va veni un moment când nu o să vă mai vorbesc în parabolă, când o să vorbesc deschis. La momentul ăsta încă n-a venit, sunteți încă necopți, umanitatea e încă prea crudă pentru adevărul dur pe care am să vi-l spun. Umanitatea e în faza consumului de lapte, se spune și în Evangheliile lui Pavel. Până la carne mai aveți. Deocamdată parabola e lapte. O să vină momentul când o să fiți demni de carne. O să vină momentul când nu o să mai fiți copii și o să vă trebuiască doar lapte. Nu am timp acum să dezvolt imaginea copilului în Evanghelie, care beneficiază, ca și alte câteva cuvinte și expresii din Evanghelie, de o falsă popularitate. Toată lumea știe că Evanghelia e un loc în care se vorbește foarte frumos despre copii. Să lăsați copiii să vină la mine, ceea ce n-ați
dezvăluit înțelepților, să dezvăluiți pruncilor, numai prunci intră în Împărăția Cerurilor. N-am timp să intru în acest detaliu, dar să știți că există și pasaje, de pildă în Corintieni, în prima epistolă, care spun așa: fraților, nu fiți copii în gândire. În răutate, da, fiți prunci, dar în gândire fiți desăvârșiți. Și în alte locuri, Iisus spune mereu, câte vreme ești la vârsta copilăriei, nu ești încă copt pentru viața spirituală. Traducerile noastre, teologia noastră, de multe ori, are o tentă sentimentală care falsifică sensul real al lucrurilor și asta ar fi o temă separată. Ca și chestia cu cei sărași cu Duhul și chestia cu pruncii care sunt ființe sublime, trebuie nuanțate. Mai invoc un singur episod care pune în paralel tot ce v-am spus cu o altă simbolică. În Exodul, cum vă amintiți, Moise e chemat pe munte pentru o discuție în tet-a-tet cu Creatorul. Și la sfârșit, lui Moise îi se spune așa, Exodul. Și el spune mai departe poporului: luați aminte să nu cumva să vă suiți pe munte, nici să atingeți ceva din el, căci oricine se atinge de munte, cu moarte va pieri. Poporul să nu se îmbulzească a se sui la Domnul. O căutare spirituală nu e o chestie turistică. Te urci pe munte, contempli, faci 3 poze și te întorci. Muntele are misterul, intangibilitatea și selectivitatea lui. Asta este etapa parabolei. Ea arată muntele, dar oprește elanul pripit al atacului frontal. În schimb, la un moment dat, în Isaia, și asta este sfârșitul rostului parabolei în lumea contemporană lui Iisus, se spune: muntele casei Domnului va fi întărit peste vârfurile munților și toate popoarele vor curge într-acolo și vor zice: veniți să ne suim în muntele Domnului, ca El să ne învețe căile sale și să mergem pe cărările sale. Da, să zic, va veni un moment când muntele va fi direct accesibil. El n-a venit, suntem în faza de lapte. Prin urmare, parabolele se adresează unui public divers, ele au rostul să acopere și să dezvăluie în același timp și aș încheia cu 2 observații rapide și cred că m-am încadrat corect în timpul de vorbire. Lecția juridică trebuie să intri într-un timp fix. Ar fi ideală pentru toți politicienii și profesorii din România. 2 observații ultime. Există ceva din natura parabolei în toate discursurile lui Iisus. Pe mine m-a frapat un lucru pe care îl supun atenției dumneavoastră. Dacă vrei să recompui, citind Evangheliile, o doctrină, cum s-a și făcut în multe împrejurări, doctrina creștină a omului și a vieții, dacă ești cinstit și atent, o să vezi că nu poți să faci nicio doctrină. Există parabole care spun că fapta e mai importantă decât discursul, decât vorbele. Există parabole care spun că contemplativitatea e mai importantă decât activitatea. Există parabole care spun că fapta poate să fie uneori mai ucigătoare, mai riscantă decât nefapta, fapta necugetată. Amintiți-vă de parabola regelui plecat la război, a turnului, unii care se repet, harnici. E foarte periculos. Noi în România știm bine asta, hărnicia. Hărnicia care trece imediat la fapte, care înainte să calculeze, înainte să se gândească, acționează. Și cade în ridicol de foarte multe ori. V-am dat exemplu faptei ca să vă spun că în toate Evangheliile se poate alcătui o doctrină a faptei
în care nu e limpede până la capăt ce e mai bine, să făptuiești sau să nu făptuiești. Rezultatul e că uneori e bine să făptuiești, alteori e bine să nu făptuiești, oricum e bine să făptuiești după ce te-ai gândit bine, după ce ți-ai cunoscut limitele, după ce ți-ai evaluat resursele, dar nici să stai prea mult pe gânduri nu e bine. Asta este tipul de doctrină pe care o conțin parabolele. Și eu pretind că parabolele lui Iisus sunt prima încercare reușită din istoria culturii europene în care s-a obținut o victorie împotriva ideologiei. La Iisus nu e nicio ideologie. E de o dezideologizare totală. Biserica, da. Biserica a riscat să facă din această libertate extraordinară prezentă în discursul parabolelor